Decembrie, cunoscută drept luna cadourilor, a adus bucurie pentru copiii de la școlile și grădinițele din comuna Stolniceni-Prăjescu. Ieri, primarul comunei, Costel Hugeanu, a vizitat instituțiile de învățământ pentru a împărți daruri celor mici. În semn de recunoștință și sărbătoare, copiii au organizat spectacole tematice în sălile decorate festiv. E Crăciun și noi venim la tot omul.